ce am investit o viață întreagă rămâne aici. Sufletul se atrofiază. Deci, noi dorim foarte mult să le aducem pe femei în starea în care să se gândească: oare ce am făcut eu azi pentru sufletul meu? Oare cât l-am exersat astăzi? Oare cât l-am hrănit astăzi? Dacă Domnul Iisus vine la noapte, toți suntem creștini aici și știm că Domnul Iisus va veni și își va ridica biserica și îl așteptăm în fiecare moment. Dacă vine la noapte, în ce direcție merge sufletul meu? Și sper că nu v-ați simțit întristate, dar statutul de văduvă este o realitate și noi vrem să-l recunoaștem și vrem să-l apreciem și în măsura în care putem să le ajutăm pe femeile care sunt văduve. Să vă scot totuși acum din momentele acestea și să vă aduc iarăși la un moment mai vesel. Mai avem o întrebare cu premiu și aș vrea să cine știe să spună cine a spus: este mai ușor să treacă o cămilă prin urechea acului decât să intre un bogat în Împărăția lui Dumnezeu. Și de ce? Iisus Hristos, sigur că da. De ce credeți? De ce credeți că bogatul are șanse atât de mici să intre în Împărăția? A spus-o el, deci știe ce spune. Spune: unde-i bogăția ta, acolo-i inima ta. Foarte interesant că încercările ne aduc aproape de Dumnezeu. Bogăția ne desparte. E foarte interesant. Și pentru că suntem în lumea cadourilor, cred că ați primit bilete de tombolă fiecare. Haideți să vedem dacă avem câștigători.